Șeful liberalilor suceveni, deputatul Ștefan Alexandru Băișanu, consideră că mitingurile organizate de etnia maghiară în România nu fac altceva decât să incite spiritele. El a cerut premierului și ministrului de interne să ia măsuri în această privință, completând că nu oricine vine în România poate să facă ce vrea. Mai mult, el a îndemnat bucovinenii să-și pregătească cai, întrucât este vremea să-i facă să înțeleagă pe maghiari că aici este casa noastră. Îi cer astăzi de aici premierului României și ministrului de interne a României să ia act că în România nu vine oricine, oricând, cu parul în mână, să facă ordine în țara mea. În țara copiilor noștri, care va trebui să fie liberă și independentă, așa cum am primit-o de la strămoșii noștri. M-am săturat să tac. Nu vreau să fiu acuzat sub nicio formă de nebunie, vadinism, de extremă dreaptă. Dar vreau să vă spun că nu accept sub nicio formă în țara în care poporul român m-a votat parlamentar să stau și să înghit ca reprezentanța ai altor state să-mi intre călare în casă și să-mi spună că masa nu mai e a mea, că patul nu mai e a meu, că ograda nu mai e a mea și că e altora. Cerem respect pentru teritoriul național, care este inviolabil, pentru steagul României, pentru imnul românesc, pentru fibra românească a poporului român. Voi fi primul care voi sta în fața calului maghiar. Și vă mai spun vouă, bucovinenilor și liberalilor bucovineni și votanților PSD și votanților PDL, mergeți acasă și scoateți-vă caii din grajduri. A venit momentul să le spunem celor care nu înțeleg și n-au priceput bunul simț, ospitalitatea, toleranța românului, că e vremea să înțeleagă că asta e casa noastră, că îi primim pe toți cei care vin cu gânduri bune la masă, dar nu vom închina niciodată România nimănui. Iată cum comentează reprezentanții UDMR declarația deputatului liberal sucevean. M-a lăsat fără replică pentru că am câteva comentarii de spus. A intra călare într-o comunitate nu înseamnă lipsă de respect. După câte mi-aduc eu aminte, și poporul român, din care fac și eu parte, are câteva sărbători în care se folosește calul și la noi în Bucovina și în celelalte zone. Deci sunt cunoscute și sunt niște manifestări frumoase și pitorești. Dragi nouă, eu sunt un mare iubitor al calului. Calul nu are nicio limbă maternă, dar el, mititelul, participă la obiceiurile mai multor popoare, nu numai români și maghiari din România, și maghiari de dincolo, tătari, ucraineni, acum avem fel de fel de probleme. Deci la acest capitol nu înțeleg declarația domnului deputat. Probabil că și el a fost influențat de poveștile acelea de la televizor, care dacă nu ești suficient de atent, îți pot provoca așa o stare de spirit care nu concordă cu realitatea. Deci nu știu ce să vă spun. Domnul a fost tulburat, dar nu e din vina noastră. Nici a ungurilor, nici a domnului ăla călare. Probabil că tot televiziunile acelea au fost cele care i-au provocat asta. Eu în încheiere nu pot să vă spun decât să vă citez o secuică care a apărut la televizor și care a răspuns așa: de 15 martie mă bucur de ceea ce sunt și aș dori să le transmit tuturor celor care au fel de fel de neliniști că de 1 decembrie o să sărbătorim și noi ceea ce suntem, cu bune și cu rele.